cumva și, cum se spune, că ce e scris rămâne scris pe hârtie, să las ceva dincolo de miile de articole de pe blog, am vrut să fie ceva care să rămână într-o formă fizică, tangibilă. Vă spuneam de această carte inspirațională pe care am lansat-o în 2013, se numește Hit Yourself. O găsiți peste tot în Cărturești, în librării și desigur și pe online, dacă vreți să o descărcați, să o cumpărați. Este o carte despre succesul muzicii românești pe plan internațional și sfaturi din partea mea și a altor artiști pentru cei care vor să apuce de muzică. De asemenea, în 2014, la sfârșitul 2013-2014, am lansat prima mea agenție digitală dedicată artiștilor. Facem strategie digitală pentru industria muzicală. Unul dintre artiștii pe care am semnat este Deep Center. Mai avem încă doi clienți și urmează să semnăm și pe al patrulea client săptămâna viitoare. În această agenție digitală, dacă este un sfat, unul singur pe care să-l dau clienților sau potențial noștri clienți artiști, este fă-ți un blog. Mulți dintre ei nu vor să-și facă blog, dar în momentul în care îi avem clienți la agenția digitală, le fac eu blog, chit că ei nu vor. Și le spun, nici nu trebuie să scrii tu. O să-ți dăm noi interviuri, o să scriem noi de la agenție pentru tine, important este să ai blog. Spre norocul meu, artiștii au început să înțeleagă importanța unui blog în cariera unei personalități publice, a unui vedete. Și chiar săptămâna trecută, Deep Central, trupa pe care o reprezentăm pe online, și-a lansat propriul blog. Abia aștept să văd ce se întâmplă cu cariera acestor oameni care poate nu știți, la fel cum nu știați foarte multe lucruri despre Accent sau despre Van sau despre IQ, dar sunt o trupă de mare succes atât național cât și internațional și care cred că merită mai mult decât ceea ce au în acest moment. Și blogul este cel mai simplu instrument de branding personal al acestor artiști. Eu sunt Florin Groza, vă mulțumesc pentru atenție. Florin Groza, cum este blogul despre care vă povesteam. Vreau să aplaud inițiativa revistei Biz și faptul că ați ajuns la 15-a ediție. Vă găsim, dacă vreți, în pauză. Acum o las pe Marta să continuă. Mulțumesc foarte mult!